dragii mei, astăzi vom filma un vlog din 1 iunie și la mulți ani copii. Cineva din spate sau eu personal să iau un telefon pe care voi citi niște întrebări, să vă dau niște răspunsuri, pentru că nu în online, nu oriunde, sau prin jurul meu sau alte persoane, sau poate altcineva, mi le tot spune și am tot auzit și am zis hai că zic într-o zi și vorbesc. Ai chef să mi le pui tu? Nici nu vrea să vorbească, deci nici n-are chef. Nu știu, ecranul ei nu se vede clar și-o lăsat o lumină înceată, eu trebuie să văd așa. Așa. Revenim. Ok, așa, stați să-i bag parola. Așa. Caută știrile. Și caută știrile. Bun. Și avem prima întrebare. De ce ne-ai ascuns că ai un prieten sau o fată? Care e a ta? 1. 1 la mână. Păi cât suflet să ai, mă, în tine? Ce suflet negru trebuie să ai în tine, mă, să faci așa ceva, mă? Proprii tale mame, mă. Trebuie să schimbi mentalitatea asta. Oamenii își fac drumul lor. Dar n-am cum dintr-o dată să nu, n-am o fetiță, am un nepoțel. a trecut un an, cum poți să spui dintr-o dată? Credeți-mă, cu o secundă nu m-am gândit că femeia respectivă este mama ei și că este însărcinată și că are un copil. Eu am vrut să fac bine pentru că o iubeam și iubesc toți. 2. Nu cu niciun băiat. Mie mi-a venit tărtăcuța asta la cap. Și 3. Ce? Sper să nu mai ai întrebarea asta. Una din astea. O întrebare cu 2. Să vedem ce e a doua. Dacă ar fi să alegi dintre sunt două nume care eu nu vreau să le spun. Așa. Sau băiatul cu care ai fost. 1. Sunt două persoane diferite. 1 și 2 sunt două persoane diferite. Și 3. Nu vreau să-mi fac probleme cu nimeni din liceu. Și 4. Deci să-ți băgat aceeași persoană la mijloc. S-ar putea să nu se mai bage, sper. Da, atât să nu-i s-ar prea facă servi. Nu vrea să dă. 3. Cât la sută nu vreau să fac YouTube și cât la sută fac numai din gura lui ai mei. Nu fac din gura lui nimeni și cât la sută n-am vrut să fac YouTube pentru că n-am știut că o să fie grevă. Asta am vrut. Să fie, ori să fie vacanță, ori să fie ceva. Am mai spus asta. Nu se vină. Și tu nu mai râde. Ai pus și tu întrebări ciudate? Ai bun. A 4. Ea mi arată așa. Îmi spune că o scriu și eu una ciudată. Și ea mi arată așa și începe să facă hihi. Dar nu se aude. Te bat. Dacă ar fi să. Și aici cu 4 răspunsuri. Și mi se spune că nu e niciun nume, dar sunt 3 mâncări preferate. 1. Cartofi pai. 2. Ciocolată topită clătite. Te bat. 3. Unghii sau gene. Și 4. De ce nu vorbesc cu altcineva dacă tot băieții din jurul meu își bat joc? 1. Nu aleg. 2. Nu aleg. 3. Nu pun unghii sau gene. 4. Nu-i treaba ta. De ce ai pus întrebarea? Așa. Sunt 5 întrebări bune și restul sunt rele. Nu vreau să știți toate. 5. Am extensii sau părul meu natural? Eu am pus pe Instagram aseară să vă întreb ce culoare să-mi fac extensiile. Pentru că eu sunt brunetă. Mi s-au mai făcut și la vârfuri un pic de blondin spre brunet. Nu se califichează aici. Și m-am tuns. Nu sunt extensii. Ia socor, am rezolvat-o și pe asta. 6. Ce m-a făcut să nu continui cu Viața dincolo de Marte cu episodul 3? Nimic nu m-a făcut să nu continui.
m-a făcut timpul care nu l-am și dacă ar fi timpul în momentul acesta l-aș filma, dar pentru că filmez vlogul ăsta de 1 iunie, o să filmez mâine poate viața dincolo de moarte și o să-l și postăm. Deci ok. 7. De ce nu mai faci prank-uri și de ce nu faci prank-ul mamei tale? Nu cred că e ok să-i fac prank-ul ăla, pentru că la prank-ul ăla chiar o să renunț și nu o să-i mai fac prank-uri, pentru că o să mă joc cu inima ei și cred că facem prank la un prieten la telefon sau la cineva. Dar nu mai cu Covi, nu. Nu cu moarte și nu cu Ron. Astea nu sunt ok. Aduc moarte. De ce ai ascuns că băiatul care a vorbit prima dată la început și-a distrus un pic viața? Deci sorți de subiecte trecute? Da. Eu v-am spus că cine vorbește și vorbiți pe la spate, verișoara mea a reușit să audă numai mici porți. O verișoară care râde în momentul ăsta, de eu o consider prietenă, că face niște întrebări cringe din ele și se aluda. Da, vă ador. 7, da. A 8-a întrebare. De ce n-ai vorbit despre sfârșitul de clasa 8-a atunci și nu acum? Am considerat că acum a fost momentul să vorbesc pentru că au trecut 2 ani deja și dacă vorbeam atunci, în momentul ăla, eu consideram că era o durere mai mare decât este și decât a fost și nu mi se prea ok. 9. În ce clasă ești? Dacă ești clasa 10, de ce ai ascuns că ți-a plăcut un băiat din 12 ani? Iar verișoara mea a auzit de clasa 10 cândva într-o zi, dar nu vrea să-mi zică. Și m-a auzit pe mine vorbind cu o prietenă la telefon despre 12 ani. Verișoara mea a făcut micile părți așa. Ea a pus niște cuvinte, le-a legat și le-a dezlegat. Complectez că tu, când auzi la telefon 12C, 10D, de ce tot timpul le complectezi? Te rog de azi înainte să spus toată conversația, nu să stai să tragi cu urechea. Și nu, asta e o întrebare care nu e ok. 10. Când o să-ți lansezi o piesă sau când o să faci un turul casei? Dacă o să am timp, 1. Melodie n-avem când, pentru că n-am unde să înregistrez chestia asta. 2. Turul casei? Nu cred că o să am timp, dar o să vedem. Și 3. O să facem ceva drăguț pentru vacanța de vară, dacă să plec undeva și oricum vreau să vă anunț. Vineri, sâmbătă și duminică festival la Stebiș și o să vedeți story-uri mai multe pe Instagram. De asta vreau să vă anunț că să fie party și nebunie. Și da, vreau astăzi să mă duc să-mi am făcut unghiile pentru așa. Stați, să mă pun mai sus. Nu o să ok și trebuie să mă pun mai sus. 11. Trebuie să citesc. Când ți-ai completat viața cu unghii cu gel sau cu tipsuri care ți le-ai luat și ți le-ai pus, de ce ai considerat că viața ta este schimbată dacă nu spui gene false? Vreau să completez că și-au niște lucruri și și-au mici particele din lucruri și, cum am spus, am vorbit de unghii cu gel și am vorbit despre dips. Am vorbit despre gene și nu am vorbit despre sprâncene. Pentru că n-am și prostia cu sprâncene. Și completez și aud cum are tu, ia să asculte la aud.
oriunde, până toată casa stă undeva la un colșou, numai că râde odată și după aia știi că ce-o ascultat și ce-o auzit toată conversația, dar nu ia toată conversația, ia mici particule din conversație, te trezești că ți-auzi vorbe, aluda. Și de ce spun că aluda? Când eu am auzit-o, vei filma un vlog amuzant pentru 1 iunie, eu am zis că băi, ceva cu baloane și cu apă. Nu ca întrebări ciudate. Da. E tâmpită fata asta, sau tâmpit. 13. Proxel potent, tinerețe fără bătrânețe. Acesta este un supliment alimentar. 12. Citiți informațiile de pe ambalaj. Felix, e grozav să fii pisică de Robbie Williams. De ce n-ai dat la școala de șofer dacă totuși ai 16 ani și faci 17? Nu m-am riscat. Dar poate mă risc. Felix, de la Curie. Înainte să fac 18 ani cu 3 luni. Mulțumită? Mulțumesc. Credica. 13. De ce nu te duci să te vopsești roz? Dar tu de ce tragi cu ochiul când eu am răspuns la întrebare? Că asta cred că cum ai scris-o. Hai cu 2 minute. Haide cu 2 minute. Haide cu 2 minute. Stați un pic. Revenim 5 minute. Până să ai livrare 2 la sau funcții de gătire cu 1139,9 Da. Ați auzit? și plită incorporabilă Beko cu 631,7 Haide cu 2 minute. Întrebarea asta. Doi oameni, fără bătăi de cap la livrarea produselor voluminoase. 14. De la Teo, 14. 96% De ce ești născută pe 12 septembrie și de ce n-ai stat până pe 24 decembrie? are grijă de mâinile tale. Teo. N-ai vrut tu cam prea multe. N-ai timp? Nicio grijă. Redescoperă gustul magnific. Cum era să stau în loc de 9 luni, Încearcă-le pe toate. să stau 12 Ca luni? un magnet pentru cei dragi. Noi suntem pentru atragerea impurităților și menținerea hidratării părului. Botanic Muream Magnetic prost. Charcoal, cărbune purificator și ulei. Acum m-am născut pe 12 septembrie și nu m-am născut pe 24 decembrie. M-am născut eu de Crăciun. Extreme. Noul Botanic Therapy Magnetic Charcoal. De la Garnier, natural. Magnerot este singurul medicament autorizat care conține magneziu organic sub formă de orotat cu absorbție rapidă. Magnerot. Cute, întrebare cute, unde-i scuze? La solicitare. Nici apoi. Cât de mulți la nepoțelul tău e că îl cheamă Casian și spun Casi? Cât de mulți la el? Ehehe, Casi. Țin foarte mult la nepoțelul meu și dacă ar fi să aleg dintre nepoțica care o mai am, care o am și da, dacă ar fi să mai am o nepoțică și ar fi printre nepoțica mea și Casi, nepoțelul meu, nu aș alege. Adică foarte mulți țin la Casian, pentru că atât mi-e de drag de el că e băiețel de orice pe planetă Pământ. Și, da, nu, n-aș putea să. Vai, nu cred! Dacă ar fi acum în fața ta, Naomi cu Sara. Pentru egalitate de șanse, copiii cu dizabilități au dreptul să învețe în orice școală. Scuze pentru spus numele lor. Și Roxy cu Laura. Din nou îmi cer scuze, îmi pare rău, nu eu le-am scris. Și mai un băiat. Nu ai vreau să dau de gol numele. Simona a sperat că prin accidentul Mariei și Așa. suferința pe care i-a provocat-o, tatăl ei se va simți răzbunat. Uh. Dar nu este deloc așa și asta o întristează. fiind Ți-ar părea sigură rău că că ți-ai făcut prietene pe cele două decât pe celelalte două? Maria și-a chemat-o Tu, în momentul în care eu știu că eu o să citesc întrebarea, da.
Asta nu înțeleg, explică, te rog. M-a pus pe Tudor să-i dau o lecție. Cui să-i dau? Mamei mele. Cum adică și ce s-a întâmplat? Și... Am vrut să-i dau o lecție ca să fiu și tata bine, să fie și el odată, să-l văd cu zâmbetul pe buze, dar el parcă... Nu știu ce în capul lui. Ți-am zis de multe ori că și la băiatul ăsta, dacă nu ți-am zis eu... Tatăl tău, dacă faci asta, Nici nu mă așteptam să mă înțeleagă, normal. Nu e normal. nu-i poți face asta unui străin, dacă e mamei tale. Se... Ce suflet are fata asta? Am crezut că o să fie Poate mai bine. că... Dar el, din contră. Cele două fete, cele trei, cele patru mai bine zis. Nu-l înțeleg. Vreau în entitate că, să zic, nu eu am scris întrebările. Nu e mama mea. Eu am spus și din... Eu ne vrea doar nou. Cum a putut să plece și să ne lase? Asta cele două anonime egal, celelalte două anonime și astea, că nimeni nu poate să mă mână să-mi aleg. Și făceau scandal, nu? Da, măcar erau lângă mine, amândoi. Dacă era situația invers, ți-ar fi fost mult mai rău. Nu, eu zic că cel mai frumos lucru e să ai ambii părinți aproape și să știe tot despre tine, să fie lângă tine în orice situație, nu așa. Sper să fie o cerere de scuze. Așa doar pentru că nu ai aproape, nu ai o susținere. Ok, hai să citim și celelalte întrebări și nu aleg. Pe Simona, chiar nu pot. Și ultima întrebare, 17 întrebare, da, numai 17. Îmi pare rău doar de tata, că a înțeles lucrurile greșite. Și ultima întrebare este... Habar n-am ce a făcut Tudor, dar... Așteptăm să vină un mini-vlogger sau o mini-vlogăriță sau un actual iubit vlogger și aici mă opresc cu Poți să înțelegi, dar ea nu mă mai acuza. A vrut doar să fac un bine. răspunsul e că nu aștept nimic, sunt cu niște kilograme peste măsură în plus A fost decizia lor. și Eu de prieteni ăștia chiar nu am nevoie. Dar și Daria să-mi dea sfaturi acum. nu o să Mama ta. aveți niciun iubi-bubi vlogger. Ea nu mai are. Sora mea, egal verișoara mea, egal fratele meu, ați scos. Pentru că au fugit. Copilul? Nu mai există. Nu pot să cred că ești fericită că nu mai este copilul. Nu Eu pot să sunt, am o satisfacție, dar pe tata, Fugit. din contră, l-a apropiat de această femeie. Crezi că asta o să-l facă fericit? M-aș bucura să Și plânge după ea, ți se pare normal ce ai nu făcut? se mai Nu te ajută întâmple fericire. ca cineva să mai asculte la ușă cum stai acum și Nu asculți o să mă bucur niciodată, tu nu și nici să se mai întrebe chestia asta. Fata asta nu gândește. Și vreau așa, pe sfârșit de vlog și pe la sfârșit de viață, să zic așa, dacă se va termina greva, că a dispărut acel clasa 12, sunt ca să mă uită pe 100% sigură că veți fi foarte tari și baftă mai departe la bac la tot, deci vă țin pumnii. Clasa 8 la fel, Simona se simte Și- înțeleasă de cei din jur. cumva Ea sesizează că lucrurile am un nod în gât când vorbesc de 12 ceva. și chiar vă țin pumnii, sunt aici cu toți pumnii strânși și pentru clasa 8-a. Daria merge Și direct la sala unde vă găsește pe Tudor. Voi cam despre mulțumesc. Vă mulțumesc și nu uitați, dragii mei, să vă abonați la canalul ăsta de YouTube. Ca voi să auziți tot ce am povestit, trebuie să dați înainte să dați play la vlog. Iată înțelegerea mea cu Simona. Să Nu pot să cred că Tudor te face că nu știu. dați un like, E un nenorocit. să vă abonați la canalul meu de YouTube, că dacă nu vă abonați, Face că nu știi, da? nu o să pun vlogurile fix să le vedeți toți. O să le pun doar exact pentru adulți care nu vă abonați Continuă. și le vedeți. Cine era femeia aia? Știi ce ai făcut? Și Femeie, ce femeie? Cine era? Papa Darova? Nu, era mama ei. Tu dai seama că era să nenorociți pe maică sa? Ți-arde de glume? Nu, nu mi-a de glume. Ce ai făcut? Hai mă că știi ce ai Mai făcut. Daria, ți-arde de glume? Ce Simona? Ce eu ce mamă? vă spun, Într-adevăr, la mulți ani de 1 iunie! Și însăși am văzut și eu să urlu pentru că nu mai puteam să urlu în timp de 2 săptămâni. Am urlat la mulți ani sau ceau, ce faci, cum ești? Așa am vorbit, mi-am revenit și eu
Și, dragii mei, suntem la finalul acestui vlog. Vreau să dați like, să lăsați un comentariu cu la mulți ani din 1 iunie, pentru că o să vă dau inimiori. Să-mi dați mesaje pe Instagram mâine pe la ora 4:30. Vreau să vă anunț. Nu 4:30. Azi la 4:30, m-am zis. O să punem 4-15, nu știu câte poze și o să vă pun să alegeți locul 1, o să vorbească chiar cu mine, locul 2. Chiar îl acuzam pe Tudor. Bine, îl acuz în continuare, nu pot să-i faci rău unui om. O Până la să urmă, el este o victimă. vedeți, nu la festival, că la festival nu vreau să mă gândesc. O să ne anunțăm, o să vedeți, o să primiți ceva de la mine în privat, mesaj. Și locul 3, dacă să zicem, pentru că locul 3 vreau să știe că în locul 3 numai băieții de se intre. Locul 3 are treabă cu băieții. Locul 3, dacă ești băiat, o să ai timp să orești o zi cu mine întreagă și da, poate, dacă ai peste 14 ani, și ai frate peste 14, nu vorbim așa, băieți, veți avea noroc de multe lucruri. Deci eu vă spun că vom avea o săptămână plină săptămâna viitoare și poate se termină de la Sfântul Bunul Dumnezeu greva generală și o să ne întoarcem în bănci și îmi deplinesc și eu un vis. Și da, eu vă pup! Vă las o zi de 1 iunie minunată și vă spun la mulți ani încă o dată și nu uitați, dragii mei, că acest lucru fix după ce o să termin cu oprirea lui. Și văzând ce poze am de thumbnail, o să vă pun vlogul și o să vă las să vă uitați. Vreau să-mi spuneți în comentarii care întrebare vi se pare mai cringe, prima sau ultima, sau cealaltă înainte de asta. Și v-am anunțat că vești vor fi. Și vreau să răspund aici și ferm la o întrebare care eu am primit-o pe Instagram înainte să filmez vlogul. Nu mă fac roz în cap, vreau să-mi iau niște extensii de la un magazin, să le iau o culoare, să-mi pun agrafe, să le bag și să crească părul meu că l-am tuns. Vă las vloguri noi și vă las sus. O să aveți Instagram-ul sau jos în thumbnail, jos în descriere, o să aveți Instagram și Facebook-ul meu. Și îmi dați, dragii mei, să dați like, un share și să abonați. Eu am fost Ionela. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați, dragii mei, să ne vedem și săptămâna viitoare sau mâine la episodul 3, poate, cu noi vești. Vă pupi!